Star Power-urile au fost adăugate în anul 2017, iar de atunci au fost adăugate peste 100 de Star Power în joc. Unele folositoare, iar altele cam inutile. Iar eu astăzi voi vorbi despre 7 Star Power care au fost scoase din joc, din anumite motive. Deci, hai să începem. Star Power-ul lui Poco a fost primul care a fost șters, el făcând parte dintre primele Star Power din joc. Nu foarte mult știu de el, fiindcă nu era foarte folosit, fiindcă nu era chiar bun. Iar el a fost șters abia după 11 zile de când a fost adăugat. Cum funcționa el? Păi când Poco murea, cânta un cântec numit Cântecul Lebedei și oferea 1000 de viață la coechipieri. Iar acesta era inutil și din alte motive, precum că la solo el era inutil, mai ales când nu te ajuta în diverse situații complicate. El a fost înlocuit cu alt Star Power, numit Da Capo, doar că acesta a fost puțin mai bun. El când ataca inamicii, el primea 400 de viață, iar în acest motiv, el este încă în joc. Al doilea Star Power șters este pe 8-bit. Cred că îl știți. Și cred că știi că când mureai cu 8-bit, era respawnat în locul unde ai murit. Acest lucru făcând acest Star Power foarte OP, iar din acest motiv a fost șters. El era prea bun pe orice mapă nu ai fi jucat. Chiar dacă în hărțile 3v3 exista deja respawnarea, în Showdown nu era acest lucru. Iar acest Star Power îți oferea o a doua viață, mai ales că înviai cu viață completă. Iar acest lucru te făcea un pic cam agresiv, sincer. Și așa îi enervai pe ceilalți jucători. Acest Star Power era pe Jhin, iar el a fost șters după doar 3 săptămâni. Ce facea el? Păi de fiecare dată când Jhin își folosea superul pe un inamic, el sau un coechipier de al său primea 2000 HP. Parcă nu pare așa de mult, dar fiindcă era folosit, era destul de enervant. În opinia mea, nu cred că trebuia să fie șters, dar doar poate să-l reconstruiască, adică de la 2000 HP să își regenereze doar 1000 sau 2500. Fiindcă 1500 tot pare destul de mult. Dacă îți place ce fac, ai putea să te abonezi. Să facem 1000 de abonați vara asta. Hai să trecem la următorul Star Power. Următorul este Second Wind. El era pe Gale, iar la fel ca cel precedent, acest Star Power era foarte urât de comunitate. Iar el a fost șters după doar 4 luni de la lansare. Doar. Când un coechipier de al său era în zona superului lui Gale, ei primeau un plus de viteză de 20%. Chiar dacă nu pare atât de folositor, în Brawl Ball el putea fi folosit în avantajul tău. Adică în momentul când inamicii erau în stun, coechipierii puteau să ia mingea și să se ducă în față cu acel boost de viteză. Deja depinde dacă ei chiar erau în zona superului, dar asta e partea a doua. Dacă ați crezut că acel boost este pentru întregul meci, păi nu, el este oferit doar timp de 2 secunde. El putea fi folosit pe multe mape, dar cred că a fost șters doar din vina comunității. Că acestora nu prea le plăcea acest Star Power, fiind enervant în multe situații. Honeycoat este unul dintre Star Power-urile mele preferate dintre toate acestea, fiindcă odată pe meci, B rămânea într-un HP și primea scut. Acest Star Power nou a fost foarte controversat, fiindcă era mult prea OP, pe solo showdown mai ales, fiindcă o viață în plus, doar că rămânea într-un HP timp de 3 secunde, cât dura imunitatea. El a fost șters de către Supercell după aproximativ un an. El a fost înlocuit cu Honeycomb, care îți oferă un scut de 30% când alinia această galbenă încărcată. Inițial, el avea 20% de shield, dar apoi a fost schimbat la 30%. Iar dacă vrei să vezi ce mi-a picat din aceste Star Drop-uri legendare, ai aici un clip și ne vedem acolo.